În primul rând vreau să-ți mulțumesc că m-ai ales pe mine să-ți predau Photoshop. Vreau să discutăm câteva aspecte, așa încât să ai o experiență cât se poate de bună cu acest curs. Mai întâi trebuie să clarificăm terminologia. În general, eu voi folosi termenii oficiali din engleză. Astfel, mă vei auzi vorbind despre performance și brush tool. Eu pot să ți le traduc și să folosesc termenii performanță și unealta pensulă, dar pe lângă faptul că mă zgârie un pic la ureche, nici nu este în interesul tău. Iar asta fiindcă în toate situațiile e bine să știi acei termeni în engleză. Fie că ai o problemă și cauți soluții pe internet, fie că discuți cu un client, cu un programator sau cu un alt designer. În toate circunstanțele trebuie să folosești termenii oficiali. Acum, legat de descărcarea filmelor, asta nu se poate face, nu poți să descarci lecțiile, dar ai acces nelimitat toată viața la aceste lecții. Deci nu trebuie să-ți faci probleme. Am cumpărat hosting-ul deja pe 5 ani, deci totul este cât se poate de ok. Mai departe, ai absolut tot ce trebuie ca să lucrezi cu mine în lecția următoare. Toate resursele, toate pozele, toate proiectele. Deci asta înseamnă că nu trebuie să cauți nimic, pur și simplu descarci această arhivă imensă, ține cont de asta, e foarte mare, și apoi poți să lucrezi cu mine. Ai un folder pentru fiecare secțiune și în fiecare folder o să găsești fix ceea ce îți trebuie. Modul tău de lucru trebuie să fie următorul. Mai întâi te uiți la video cap-coadă, fără întreruperi. Doar te uiți și încerci să înțelegi. Te rog, nu încerca să lucrezi din prima. După ce ai văzut lecția integral, fără opriri, o iei de la început și deschizi Photoshop. Te uiți încă o dată la clip și pui pauză de câte ori vrei. Important este să-mi urmezi pașii. Deci, e necesar să te uiți la fiecare lecție de măcar 2 ori, mai ales la cele care au activități și exerciții. Așa vei avea cea mai bună experiență. Deci te rog, uită-te de 2 ori. Tot pe această linie trebuie să-mi urmezi pașii și să copiezi unul la unul tot ce fac. Deci tu trebuie să obții fix același design ca cel prezentat în lecție. Dar apoi, ca să înveți cu adevărat, trebuie să creezi și varianta ta proprie. Deci dacă eu folosesc poza X, sigur, și tu inițial o vei folosi tot pe ea. Dar apoi ce vreau? Vreau să cauți altă poză și să lucrezi singur pe propria poză. Atunci când vrei sfaturile mele, te rog să încarci pozele și designurile tale. Nu mă ajută dacă mă arăți fix ce am făcut eu. Acum, sigur, dacă tu ai probleme și nu-ți iese bine, nu-ți iese tehnica pe care eu ți-o prezint în lecție, sigur, poți să mă arăți și acea poză din lecție. Dar cele mai mari beneficii le vei vedea aplicând tehnicile din curs pe imaginile tale. În final, te rog să fii activ, să faci fiecare lecție, dar să ai și răbdare. Activ, fiindcă, deși sunt sigur că înțelegi tot ce se întâmplă pe ecran, e cu totul altceva să lucrezi. Vorbim despre dexteritate și ritm. E important să-ți formezi obiceiuri bune și nu poți să faci asta dacă ești doar spectator. Deci te rog, implică-te și nu folosi telefonul mobil. Folosește un laptop sau un calculator ca să poți să faci exercițiile. Răbdarea este necesară din mai multe puncte de vedere. Odată fiindcă ai nevoie să vezi măcar primele 2-3 secțiuni pentru a înțelege bazele Photoshop. În primele lecții vor fi anumite lucruri pe care eu nu ți le voi explica pentru că nu e momentul potrivit. Te rog, fii răbdător și continuă să te uiți la curs și vei vedea că toate îți vor fi explicate pe larg. Pe partea cealaltă, unele exerciții sunt mai dificile și e posibil să nu-ți iasă din prima. Fii îngăduitor cu tine, alocă-ți suficient timp și adresează-mi întrebări dacă te blochezi cumva pe undeva. Până la urmă sunt sigur că vei reuși. Deci, ia-o ușor și nu pune prea multă presiune pe tine. În final, trebuie să-ți reamintesc faptul că acest curs începe cu noțiuni fundamentale. Deci, dacă ai ceva experiență și nu vrei să-ți împrospătezi memoria, te rog să sari peste aceste lecții care e posibil să te plictisească. Bun, și cu asta am încheiat.